Frații mei și surorile mele, e extraordinar să vă pot And you vedea are și way up întâlni. there, Și pe cei care sunt sus la Cucurigu. but I can still see you. Dar nu a zis așa, nu știu cum So no sleeping. Dar zice, tot vă văd, așa că să nu adormeți. It is a privilege and an honor to be here with you today. Este un privilegiu și o onoare pentru mine să fiu împreună cu dumneavoastră. Thank you to Pastor Clau for allowing me to do this. Vreau să-i mulțumesc fratelui Claudiu că îmi dă oportunitatea să predic. And I have to say that Pastor George and I, we get to serve together at Waypoint Church. Fratele George împreună cu mine reușim să slujim pe Domnul împreună la biserica Waypoint. And he is dearly loved in America. Și știu că e foarte iubit în America. But how many of you miss him here? Câți dintre dumneavoastră vă e dor de el aici în România? Just about half, that's all. Okay. Cam 50% spuneți. The other half are like, no. Ceilalți 50, nu prea. Pastor George is doing a fantastic job at our church. Fratele pastor George face o treabă minunată la biserica noastră Waypoint. And he is a blessing not only to our church but to myself. El este o binecuvântare nu doar pentru biserică, dar pentru mine personal. As you already know, he's a fantastic friend Așa cum știți, este un prieten bun and a wonderful pastor. și un pastor minunat. So it is a delight to be able to preach today with him. Așa că pentru mine e extraordinar să pot să predic și să-l am alături de mine, traducând. And I've told him it is his job to make me sound good. Și am spus că slujba lui în dimineața asta e să facă din predică una bună. I heard a story a number of years ago Am auzit o întâmplare cu câțiva ani în urmă about a college student despre un student who thought he was going to get an easy A in a course. care s-a gândit că la un curs sigur va obține nota 10. It was a course in ornithology, Era un curs în ornitologie, and that is the study of birds. studiu despre păsări. He thought, how hard could that be? Și s-a gândit, păsări faine, sigur e curs ușor. And the class was going well Și cursul, într-adevăr, a fost un curs fain, until the final exam. până când a ajuns la examenul final. He opened up his exam, Și-a deschis examenul and there were 25 pictures. și profesorul a pus pe foaie 25 de imagini. Each picture had two bird legs. Fiecare poză avea două picioare de păsări. O pereche de picioare. The directions said this: Și instrucțiunile au fost următoarele. identify the bird Identifică pasărea by its legs. după picioarele ei. The student was furious. Când a văzut studentul testul, s-a supărat foc. He had never heard of such a test. N-a auzit vreodată de un astfel de test. He was not expecting it on this exam. Și nu se aștepta să aibă o astfel de întrebare pe test. He saw his good grade going down. Și dintr-o dată nota 10 în mintea lui cobora din ce în ce mai jos. He knew he wouldn't do very well. Știa sigur că nu o să reușească să facă vreun lucru So la he made examen, his way to the professor așa că s-a dus direct la profesor, and he threw his exam down. a pus examenul pe catedră He said, I would rather take an F. și a spus mai bine dăm 4. Asta. The professor said, Și profesorul a spus, I would gladly give you an F. îți voi da nota 4 cu bucurie. Tell me your name. Te rog să-mi zici cum te cheamă. The young man lifted his pants and said, you figure it Și out. tânărul și-a ridicat pantalonul și a zis, ghicește tu cum mă cheamă după piciorul meu. Sometimes it's difficult to identify something in the individual parts. Uneori e greu să identifici ceva prin părțile individuale a acelui rather lucru, than the whole. decât din întregul lucrului. Sometimes when we look at people who tell us they are a disciple of Jesus, Uneori când ne uităm la oameni care ne zic că sunt ucenici ai Domnului Isus, that is not always accurate. nu întotdeauna este așa. Jesus said this: Isus spune următorul lucru. there will be a time in heaven Vor fi momente în cer when people say to him, când oamenii vor zice, Lord, Lord, Doamne, Doamne, here we are. am ajuns și noi, We've done all these am things făcut for toate you. lucrurile astea pentru tine. And Jesus says, depart from me. Și Domnul Isus va trebui să le spună, depărtați-vă de la mine, I never knew you. niciodată nu v-am cunoscut. What Jesus was saying was this: Ceea ce Isus spunea e următorul lucru. not everyone who says
they belong to him. Nu toți cei care spun aparțin lui Dumnezeu, Not everyone who says they're a disciple nu toți cei care spun că sunt ucenici ai lui Isus, is actually a disciple. sunt într-adevăr ucenici ai lui. That's why Jesus would often say this. De aceea Domnul Isus deseori spunea: Truly you are my disciple cu adevărat sunteți ucenicii mei dacă. Dacă. It's a conditional word. Există un cuvânt condițional. Jesus was saying, this is the evidence. Isus spunea, există o evidență. This is the proof. Aceasta este dovada. So he would say something like this. Și Isus spunea în felul următor: Truly you're my disciple if cu adevărat voi sunteți ucenicii mei dacă you abide in my word. rămâneți în cuvântul meu. Abide means to faithfully and continually obey. În mod credincios, în mod continuu să fii ascultător de Domnul Isus. So the evidence was abiding and obeying the word. Deci evidența era să rămâi în cuvânt, să asculți de cuvânt. What Jesus would say is, if someone is not abiding, Isus spunea, dacă cineva nu rămâne în if they're mine, not faithfully obeying, dacă nu ascultă în mod credincios de mine, though they say they're a disciple, deși spun că sunt ucenici ai mei, Jesus would say they're not. Isus ar spune, nu e adevărat. The evidence Pentru că evidența says something other than their words. a vieții lor spune ceva diferit. Jesus would say this. Isus spune următorul lucru: Truly you're my disciple cu adevărat if you sunteți deny ucenicii yourself, mei dacă vă negați pe voi înșivă, take up your cross vă ridicați crucea and follow me. și veniți după mine. Jesus said, you're my disciple if you surrender. Voi sunteți ucenicii mei dacă vă supuneți autorității mele. So if there is someone who says they're a disciple, Așa că dacă sunt oameni care zic, și eu sunt un ucenic al lui Isus, yet they don't surrender dar nu se supun Domnului Isus, and they don't sacrifice nu se jertfesc pentru Isus, for the cause of Christ, pentru cauza Domnului Isus, Jesus would say, Isus le-ar zice, despite your words, în ciuda cuvântului tău, the proof of your life evidența vieții tale says you're not a disciple. spune că nu ești un ucenic al meu. I say this today Spun lucrul ăsta în dimineața aceasta because there are a lot of people around the world pentru că sunt mulți oameni în lumea aceasta who say they're Christians. care spun că sunt creștini, They say they're disciples. spun că sunt ucenici ai lui Isus, And I'm afraid și mă tem when they stand before Jesus, că în ziua în care vor sta înaintea lui Isus, he will say, I never knew you. vor spune, niciodată nu v-am You're cunoscut. not a disciple of mine. Nu ești un ucenic al meu. At our church at Waypoint, În biserica noastră, Waypoint, we're going through a series right now. mergem printr-o serie de mesaje And we're just talking about the evidences of a true și disciple. vorbim despre evidențele unui ucenic adevărat. And so I thought I would just bring one of those messages to you. Și m-am gândit în dimineața aceasta să aduc o caracteristică a unui ucenic. And today we're going to talk about one, probably the feature that Jesus says, this is the distinctive, this is the highest distinctive of a follower of Christ. Și în dimineața aceasta vom vorbi despre ceea ce cred că este caracteristica principală a unui ucenic a Domnului Isus. Would anybody want to guess what that is? Știți care este aceasta? No one? Nu zice nimeni nimic. The number one feature, Caracteristica numărul 1, the number one proof dovada principală that I'm a disciple of Jesus că sunt un ucenic al lui Isus is not that I come to church. nu este că vin la biserica It's duminică. not that I carry my Bible. Nu este că am adus Biblia cu mine. It's not that I put money in the offering. Nu este că am pus un ban în colectă. It's not that I'm a very nice person. Nu este că sunt un om amabil. It's not that I'm extremely moral. Nu este că sunt un om moral. None of those are bad. Toate acestea sunt lucruri bune. All of those are good. Toate sunt importante. But they are not the number one features Dar nu e caracteristica principală or evidences sau evidența principală that I have been transformed by the living God. că am fost transformat de Dumnezeu cel viu. Jesus said this. This is number one. Isus a spus următorul lucru. Truly you are my disciple Adevărat vă spun că sunteți ucenicii mei if dacă you love one another. vă iubiți unii pe alții.
Open your Bible, if you would, to John 13. Vă invit să deschidem la Ioan, capitolul 13. How many of you would say you absolutely love everybody in this room? Câți dintre dumneavoastră puteți spune, eu îi iubesc pe toți din încăperea aceasta? Don't lie in church. Dar să nu mințiți în biserică. It's a double sin in church. Că în biserică păcatul e dublu. We have to take this serious. Trebuie să luăm acest cuvânt în mod serios. Because it's the number one evidence Pentru că este evidența principală that we belong to Christ. că aparținem lui Isus. And that's all that matters, right? Și doar asta contează. Right? This is yes. Da? Okay. Do you believe that? Credeți lucrul ăsta? Da. So let's read this, and then I'm going to give you the kind of the bottom line. Aș vrea să citim pasajul din Scriptură și apoi aș vrea să vă dau ideea principală, And then I'm going to break it down into kind of three smaller bites. pe care apoi o voi rupe în 3 bucăți principale. John chapter 13. Stand up. Is that what you said? Oh, okay. John chapter 13, Ioan, capitolul 13, verses 34 and 35. versetele 34 și 35 spun așa: Vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții cum v-am iubit eu, așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. So what is the number one evidence Deci care este evidența principală a ucenicului? that you're a Christian, Că aparții lui Isus, that you're a disciple of Jesus, că ești un ucenic al lui Isus, that you're on your way to heaven, că ești în drum spre cer, that you love one another. că ne iubim unii pe alții. So let me give you the bottom line. I'm going to give you a statement Aș vrea să vă dau o propoziție and then break it down. și apoi am să o rup în câteva bucăți. Jesus gives us an 11th commandment Isus ne dă aici o a 11-a poruncă with an explicit example cu un exemplu explicit for an eternal impact. pentru un impact veșnic. Let me say it again. Mai zic o dată. Jesus gives us the 11th commandment Isus ne dă aici a 11-a poruncă with an explicit example cu un exemplu explicit for an eternal impact. pentru un impact veșnic. So let's break that down into kind of three chunks. Haideți să rupem propoziția asta în 3. Jesus gives us an 11th commandment. Mai întâi, Isus ne dă a 11-a poruncă. A new commandment I give to you. Vă dau o poruncă nouă. When the disciples would have heard the word commandment, Când ucenicii au auzit cuvântul poruncă, what would their mind have immediately gone to? oare unde s-au dus cu gândul lor imediat? Exodus 20, Exod, capitolul 20, 10 commandments, cele 10 Right. porunci, the Decalogue. Decalogul. And so when Jesus says, a new commandment I give to you, Și când Isus spune aici o nouă poruncă vă dau, they would have heard, în mintea lor se gândeau, this is number 11. stai un pic, asta e a 11-a poruncă, deja avem 10. Now I want you to think about this for a moment. Aș vrea să vă gândiți la lucrul ăsta pentru un moment. If Pastor Clau or Pastor George Dacă fratele pastor Claudiu sau fratele George stood up here se ridică pe această platformă and said to you, și v-ar spune, I'm giving you the 11th vă commandment, dau a 11-a poruncă astăzi and it's just as valid și este la fel de validă, and it's just as authoritative cu aceeași autoritate, as the previous 10, ca și toate celelalte 10. what would you think? Oare ce ați zice în mintea dumneavoastră? Here is what you should say. Probabil ar trebui să ziceți, Who do you think you are? cine te crezi tu? Who do you think you are? Cine crezi că Only ești? God writes Pentru că scripture. numai Dumnezeu dă porunci, numai El scrie Scriptura, Correct? nu? I mean, Pastor George is awesome, Fratele Claudiu e extraordinar, but he's not God. dar nu e Dumnezeu, Right? corect? Can we agree on that? Yes, yes, yes. So let's apply the same thing to Jesus. Și hai să aplicăm lucrul ăsta la Domnul Isus. Jesus says, I'm giving you a new commandment. Domnul Isus vine înaintea I'm adding to ucenicilor the big 10. și spune, vă dau o nouă poruncă, Here's adaugă number cele 10 11. pe a 11-a poruncă. Jesus, Isuse,
Who do you think you are? Cine te crezi? Who does Jesus think he is? Și cine crede Iisus că este? Who does Jesus know he is? Cine știe Iisus că este? He is God. El este Dumnezeu. He is the second person of the Trinity. Este a doua persoană a Trinității. He is co-eternal with the Father, Iisus este coetern cu Tatăl. co-eternal with the Spirit. Este coetern cu Duhul Sfânt. There's never been a time Nu a existat niciun moment that Jesus wasn't. în care Iisus n-a fost Dumnezeu. He was from the very beginning De la bun început, of time. de la începutul And timpului when time ends, până la sfârșitul timpului, he'll be there as well. Iisus e Dumnezeu. On Mount Sinai, when Moses was given the Ten Pe Commandments, muntele Sinai, când Moise a primit You know who cele was 10 there? porunci, știți ce se spune? who? Jesus. Iisus i-a dat poruncile. What Jesus is saying is this. Iisus zice felul următor: I'm just adding to my previous word. doar adaug încă o poruncă la cele 10 care vi le-am dat deja. I wrote the other 10. Le-am scris pe cele 10, I'm going to add another one. așa că pot să mai adaug încă una. A new command O nouă poruncă I give to you. vreau să vă dau. Love one another. Să vă iubiți unii pe alții. Now let me ask you. Aș vrea să vă întreb, Had they never heard this before? oare au mai auzit lucrul ăsta vreodată? Was this the first time they were expected to love each Oare other? pentru prima oară când aud că ar trebui să se iubească între ei? Would they be like, oh, I love God, but loving others, I don't know about that. Oh, da, eu îl iubesc pe Dumnezeu, dar să iubesc pe cei de lângă mine, nu știu dacă pot face lucrul ăsta. Of course not. Cu siguranță nu e așa. The whole Old Testament hung on two commandments. You remember? Întregul Vechiul Testament era bazat pe două porunci. You remember when the law expert came to Jesus Vă aduceți aminte când învățătorul legii a venit la Domnul Isus and said, Rabbi, și i-a spus: învățătorule, what's the greatest commandment? care este cea mai mare poruncă? What did Jesus say? Ce i-a spus Domnul Isus? Love God, Să iubești pe Domnul Dumnezeu all tău your heart, mind, soul, and strength. cu toată inima ta, cu toată puterea ta, cu toată mintea ta. And the second is like it. Și a doua, asemenea ei, Love your neighbor as să yourself. iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Jesus said, the whole Old Testament hangs on love. Isus spunea, întreg Vechiul Testament se bazează pe dragoste. Love God, Iubește-L pe Dumnezeu love others. și iubește-i pe cei de lângă tine. What Jesus was trying to help us understand and the disciples, Ceea ce Domnul Isus încerca să ne ajute să înțelegem și ajuta pe ucenici this is not a new commandment in the sense of time, este că porunca aceasta nu e o poruncă nouă cu privire la timp, but the timp. sense of ability. ci este nouă cu privire la abilitatea lor. It's not the first time they ever heard it. Pentru că nu-i pentru prima oară când au auzit porunca What asta. Jesus was saying is, I'm going to give you a new power to do it. Iisus de fapt le spunea: am să vă dau o poruncă, o putere nouă în voi ca să împliniți porunca. If they would love God with everything they were, Dacă îl iubeau pe Dumnezeu cu toată ființa lor, they would easily obey the first 4 commands. atunci cu siguranță împlineau cele 4 porunci. If they would love their neighbor as themselves, Și dacă îl iubeau pe aproapele lor ca pe ei înșiși, they would easily obey the last 10. împlineau Or the de last fapt 6. următoarele 6 porunci. It's all about love. Pentru că totul era bazat pe dragoste. What Jesus is saying, a new command, Iisus când spune o poruncă nouă, is a new filter to see the other 10. El spune: vreau să vă dau un filtru nou prin care să le priviți pe toate celelalte 10. And now he says, I'm going to give you a new power to obey it. Și de asemenea vreau să vă dau o putere nouă prin care să ascultați de această poruncă. He's been telling the disciples, Începea să le spună ucenicilor: I'm going to the cross. o să mă duc la cruce, I'm going to die. o să mor, I'm going to be buried. voi fi îngropat I'm going to ascend to the și Father. apoi voi învia din morți și voi merge sus la Tata. But I'm not going to leave you alone. Dar nu vă voi lăsa singuri, I'm going to send someone to you. ci And am să vă trimit pe cineva. who is that? Pe cine? Duhul Sfânt. The Holy Spirit. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Romans chapter 5 verse 5 says this. Romani, capitolul 5, versetul 5, spune următoarele: însă nădejdea aceasta nu înșală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. You see, God doesn't just love us,
Dumnezeu nu doar că ne He iubește, loves through us. dar Dumnezeu iubește prin noi. We're not a container of God's love. Noi nu suntem doar un container, un recipient a dragostei lui Dumnezeu, We're a conduit of God's love. ci suntem o conductă a dragostei lui Dumnezeu. It's not that God loves us and we hold on to it. Nu doar că Dumnezeu ne iubește și toată dragostea o ținem pentru noi, He loves us, ci El ne He iubește, cleans us, El ne curățește and then He loves through și us. apoi El iubește prin noi. So when we don't love one another, Și atunci când noi nu ne iubim unii pe alții, what are we saying? ce spunem de fapt? Do we have His love? Does He live in us? Oare dragostea Lui locuiește în noi? Do we have the Holy Spirit? Oare avem Duhul Sfânt al lui Dumnezeu? Because everyone who's been saved Toți cei care sunt mântuiți has been given the Spirit. au primit Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. The greatest attribute of God Atributul cel mai important, principal al lui Dumnezeu is the essence of who He is. este esența a ceea ce este El, It's love. dragoste. And so when He lives in us Și atunci când El locuiește în noi, and we're not loving, dar noi nu iubim, something's wrong. există ceva greșit în noi. 55 times in the New Testament, În Noul Testament, de 55 de ori, believers are told to love. ucenicilor li se zice să iubească. Anything God says once Dacă Dumnezeu zice un lucru odată, is important. e important. Anything He says 55 times, Dar dacă zice acel lucru de 55 de ori, He's trying to make a point. cu siguranță încearcă ca tu să pricepi lucrul ăla. If I took a pen Dacă aș lua un pix and I stuck Pastor George once, și cu pixul ăla l-aș împunge pe George odată, he probably wouldn't like that. probabil că nu i-ar place. Do you think he would feel it? Oare ar simți? Dacă Yes. nu-i nesimțit? Da. What about 55 times? Dar dacă îl înțep cu pixul de 55 de ori, Could he ignore that? oare ar putea să ignore pixul? When we don't love, Când noi nu iubim, we're ignoring îl ignorăm the command of God pe Dumnezeu și porunca over Lui, and over and over care again. ne-a zis-o din nou și din nou și din nou și din nou. He says, I'm giving you an 11th commandment. How many of you would say the first 10 are important? Câți dintre dumneavoastră ați spune, primele 10 porunci sunt foarte importante? Most of you. Majoritatea dintre dumneavoastră? I don't know the rest of you. Nu știu ceilalți. We'll talk after church, I guess. Vorbiți cu fratele pastor după biserică. Do you realize this 11th is just as important as the first 10? A 11-a poruncă e la fel de importantă precum cele 10. Jesus gives us an 11th commandment. Iisus ne dă a 11-a poruncă, Then he gives us an explicit example. dar apoi ne dă un exemplu explicit. So what does it look like to love one another? Oare cum arată dragostea asta? Ce înseamnă să ne iubim unii pe alții? He doesn't leave this for us to guess. Nu lasă ideea aceasta pentru noi ca să o ghicim. Because it'd be easy Ar fi foarte ușor for us to say, pentru noi să zicem, I just love differently than others. eu iubesc, dar iubesc diferit față de ceilalți. You're one of those kind, Tu iubești precum toți and ceilalți, I'm one of these kind. dar eu iubesc ca și grupul ăsta And de Jesus aici. says, no. I want you all to love the same way. Și Iisus spune, nu, vreau ca toți să iubiți la fel. And so he says, here's the example. Și de aceea vreau să vă dau exemplul suprem. As I Și zice aici, așa have loved you. cum v-am iubit eu, să vă iubiți unii pe Now, alții. they would have known exactly what he was talking about. Ucenicii cu siguranță știau imediat despre ce vorbește Iisus. But for us, Dar pentru noi astăzi, let me give you some characteristics of the love of aș Jesus. vrea doar să vă dau câteva caracteristici a dragostei lui Iisus. This is how we are to love one Și another. așa ar trebui să ne iubim unii pe alții. Because this is how Jesus has loved us. Pentru că așa ne-a iubit Iisus pe noi. One characteristic, O caracteristică it's action, este acțiune not feeling. și nu simțământ. This
word is agape. Cuvântul acesta este cuvântul agape. I'm sure Pastor Clau and Pastor George have taught Fratele you pastor Claudiu cu siguranță v-a învățat different words about love. diferite cuvinte ale dragostei. This is the love of God, Aceasta este dragostea lui Dumnezeu, dragostea agape. apart from feeling. O dragoste care e separată de It sentiment, is a choice of the will. ci este o alegere a voinței. I choose to love. Aleg să iubesc. Do you realize Vă dați seama that God in heaven că Dumnezeul din cer isn't always feeling thrilled about you? nu întotdeauna are simțăminte extraordinare cu privire la tine sau la viața ta. When you're doing what you know to be wrong, Când tu faci ceea ce știi că n-ar trebui să faci, do you think God is just saying, "Oh, they are just so wonderful"? crezi că Dumnezeu e în cer și spune, oh, sunt atât de minunați. Hello? Hello? No, right? Cu siguranță There că were nu. times when Jesus got angry. Uneori Iisus s-a mâniat, spune There were Scriptura. times probably when he wanted to pull his hair out and look like me. Uneori a încercat să-și mulgă perii din cap, să arate ca mine. But he loved them through his actions. It wasn't about a feeling. Dar i-a iubit pe oameni prin faptele lui, prin acțiunea lui, nu prin sentimentele lui. Jesus is not telling us how to feel toward people. Iisus nu ne spune aici cum ar trebui să simțim He is saying pentru ceilalți, this is how you act toward ci people. ne spune cum ar trebui să acționăm față de ceilalți. Now that's a lot different than the world when they talk about love. E un pic diferit față de ceea ce lumea numește dragoste. Anybody listen to American music? Dacă ascultați muzica americană, Almost every love song majoritatea is about falling in cântecelor love, despre dragoste, falling out of love. cădem în dragoste, Like you ieșim fall din into a hole. dragoste, așa cum cădem You fall out of a tree. jos, tot așa putem cădea din dragoste, cum cazi dintr-un copac, poți cădea din dragoste. That's what love is. Asta e dragoste. You just can't help it. Nu ai ce să faci, asta este. The reason the world talks about love as a feeling Motivul pentru care lumea vorbește despre dragoste ca fiind un simțământ is that it makes it unpredictable, este pentru că sentimentele nu sunt previzibile thank you, I don't know who that was, and uncontrollable. și nu le poți controla. If something is unpredictable Dacă ceva e previzibil and uncontrollable, și nu poți să-l controlezi, it's not my responsibility. nu e responsabilitatea mea. That's what the world wants love to be. Și asta vrea lumea să fie dragostea. I'm not responsible. Nu sunt responsabil. I love you when I feel good, Te iubesc când mă simt bine, but when I don't have good feelings toward you, dar când nu am sentimente bune față de I tine, just don't love you nu te mai anymore. iubesc. I can't help it. Nu pot să mă ajut. What the world talks in terms of love Ceea ce lumea vorbește despre dragoste is polite selfishness. este un egoism politicos. As long as you meet my needs, Atâta vreme când împlinești I nevoile mele, love you. te iubesc atât de mult. But when you don't meet my needs anymore, Când nu mai împlinești nevoile pe care le am, I've fallen out of love. nu te mai iubesc. The love that Jesus is speaking of Dragostea despre care vorbește Domnul Isus is in spite of my feeling. este o dragoste care merge dincolo de sentimentele mele. I act in love toward you. În ciuda sentimentelor, acționez în dragoste față de tine. I do what I know to be right Pentru că fac ceea ce știu că e corect să fac. in spite of how I feel. În ciuda a ceea ce simt. Do you realize that God never tells you how to feel? Observ că în Scriptură Dumnezeu nu-ți spune cum ar trebui să te simți. You can't force a feeling. Pentru că nu poți să forțezi un sentiment. In counseling, În consiliere, I never tell people, niciodată nu le spun oamenilor, don't feel sad. nu vreau să te Stop simți grieving. trist. No. Nu le spun lucrul ăsta. You can't help how you feel, but you can help what you do. Nu poți să ajuți ceea ce simți, dar poți să ajuți ceea ce faci. Your feelings are not a choice. Sentimentele tale nu sunt o alegere, Your actions are. dar acțiunile pe care le faci sunt o alegere. For example, De exemplu,
How many of you pay your bills Câți dintre dumneavoastră aveți facturi și le plătiți? when you don't feel like it? Și totuși le plătiți când nu simțiți că ați vrea să le plătiți. You know why? Știți de ce le plătiți? Because you like freedom. Pentru că vă place să trăiți în libertate. You don't want to go to jail. Nu vreți să ajungeți după gratii. How many of you cook supper Câți dintre dumneavoastră faceți de mâncare seara? for your family Pentru familie. when you don't feel like it? Și atunci când nu ai niciun sentiment. Anybody? Yes. Okay. Nu vrei să gătești, dar știi că Moms trebuie are să like, gătești. oh no, I would never. Mamele, nu, eu nu, niciodată. You do it because you love your family. Dar gătești pentru că îți iubești familia. Love, this love or to love one another, it's not based on how I feel toward you, it's based on what I know to be right and what's best for you. Dragostea despre care vorbește Iisus, iubiți-vă unii pe alții, nu e bazată pe ceea ce simt față de tine, ci e bazată pe ceea ce fac pentru tine. 1 John 3:18. În 1 Ioan, capitolul 3, versetul 18. Dear children, Copilașilor, let us stop just saying we love each other să nu iubim cu vorba, nici cu limba, and let's show it in our actions. ci cu fapta și cu adevărul. That's pretty clear, isn't it? Eu zic că e destul de clar versetul ăsta, nu? Hello? Da? Este? Amin? Here's the second characteristic of Jesus' A love. doua caracteristică a dragostei lui It's Isus inclusive, este o dragoste care include not selective. și nu o dragoste selectivă. God doesn't go around selecting whom He will love. I'm going to love him, and I'm going to love him, and no, I'm not going to love you, and I'm going to. Dumnezeu nu e în cer uitându-se la noi și spune What does John 3:16 am să te say? iubesc pe tine și am să te iubesc pe tine nu o să te iubesc, dar o să te iubesc pe tine nu. John 3:16. Ioan 3:16. For God so loved Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu the world. lumea. You all are in the world, right? Dumneavoastră sunteți în lume. 2 Peter În 2 Petru 3:9. 3:9. For God is not willing that any should perish, Dumnezeu nu dorește ca vreunul să piară, but that all should come ci ca toți să vină unto repentance. la mântuire. All. Toți. God's love is not selective, it's inclusive. Dragostea lui Dumnezeu nu e selectivă, Think about the ci setting include pe toți. of John 13. Gândiți-vă la pasajul din Ioan 13. This is the last night of Jesus' time with the disciples. Este ultima noapte a Domnului Isus cu ucenicii săi. He's going to be arrested, O să fie arestat, he's going to be tried, o să fie judecat, he's going to be crucified, apoi răstignit he's going to be buried. și apoi înmormântat. This is the last night. Ultima seară cu ucenicii. And what does he do? Și ce face Domnul Isus? He gathers them all around. Îi strânge pe toți ucenicii la oaltă. And what's the first thing he does? Și care e primul lucru pe care îl face? Takes off his robe, Își dă jos cămașa, puts on the towel of a servant, își pune un prosop a slujitorului and does what? Come here, George. And washes feet. și spală picioarele ucenicilor. Let me show you something. Să vă arăt ceva. You can't look down on anybody when you're washing their feet. Nu poți să te uiți de sus în jos la cineva dacă ești pe genunchi spălându-i picioarele. Never. Niciodată. How many of us Oare câți dintre noi look down on others ne uităm la alții? because we're not humble enough to serve? Pentru că ne uităm în jos la alții, pentru că nu suntem smeriți să le spălăm și să-i slujim. We let our feelings Lăsăm simțămintele noastre dictate our actions să dicteze faptele noastre, rather than the love of God decât dragostea that's lui been Dumnezeu given to us. care ne-a fost dată fiecăruia. Love always serves. Dragostea întotdeauna slujește. Love is willing to humble themselves Dragostea e gata să se smerească for the benefit of someone else. pentru beneficiul celui de lângă el. Think about it for a moment. Gândiți-vă la lucrul ăsta pentru un moment. Who's around the table? Cine e la masă cu Isus? 12 disciples, 12 ucenici though one is not really the disciple. și unul care nu e ucenic adevărat al lui Isus. And what's his name? Care e numele lui? Judas. Judas. Iuda Iscarioteanu. Did Jesus say, "Not you, Judas"?
Iisus a zis oare cumva, nu tu Iuda. Come in. In fact, there are three ways Jesus shows his love to Judas. De fapt, Domnul Iisus și-a arătat dragostea față de Iuda în 3 feluri. He washes his feet. Mai întâi i-a spălat picioarele, He sits Judas right next to him. îl pune pe Iuda lângă el In that culture, that would have been a high honor. și în cultura aceea era un simbol a onoarei. And he also took the bread and dipped it in the cup and handed it to Și apoi a Judas. luat pâinea, a muiat-o în vin și a dat-o lui Iuda. Another deep expression of friendship and intimacy. O altă expresie a prieteniei și intimității. And even with that, Judas left the room Și cu rejecting. toate acestea, Iuda a părăsit camera respingându-l pe Iisus. He left the room with clean feet A plecat din acea încăpere cu picioarele curate because of Jesus. datorită lui Iisus. He left the room with a full stomach A plecat din acea încăpere cu Because of stomacul Jesus. plin datorită lui Iisus and he rejected the love și a respins dragostea of Jesus. lui Iisus. No one ever goes to hell unloved. Nimeni nu ajunge în iad neiubit, They go to hell because they reject the love of God ci ajung în iad pentru că resping dragostea lui Dumnezeu and they go to hell unforgiven. și ajung în iad respingând iertarea lui Iisus. People in hell are not unloved. Oamenii în iad nu sunt neiubiți, They're unforgiven. dar sunt neiertați. God's love is not selective. Dragostea lui Dumnezeu nu e selectivă, It is inclusive. ci este o dragoste care include pe toți. Here's the last characteristic. Ultima caracteristică a dragostei lui Isus. Jesus' love Dragostea lui is Isus sacrificial, not self-serving. este jertfitoare și nu o dragoste egoistă care se slujește pe ea însăși. Real love, O dragoste adevărată, agape love, dragostea agape, requires sacrifice. cere, necesită jertfă. And not sacrifice in the sense of outside oppression, Nu jertfă sau sacrificiu din exterior, o opresie exterioară, it's sacrifice in here with one another. ci este jertfă unul față de altul. That's love. Asta e dragostea. In America, În America, people like different kinds of singing in church. oamenilor le place diferite cântări în biserică. I'm sure that doesn't happen here. Probabil că aici nu se întâmplă așa. Hello? Nu. No. Everybody loves the same thing, huh? Toată lumea cântă și le place aceeași cântare. But in același America? gen. În America însă, We, in our church anyway, în biserica noastră, we want to sing songs that are very, very old vrem să cântăm cântări care sunt foarte, foarte vechi, because some love that. pentru că unora le place We cântarea veche. sing new songs Cântăm cântări noi, because others like that. pentru că altora le place cântarea respectivă. When we sing the old songs, Când cântăm cântările vechi, these folks ăștia care le place cântarea nouă, show love by singing își arată dragostea față de and ceilalți, smiling cântând cântarea and enjoying. și zâmbind și bucurându-se în Domnul, because they know they're worshiping and celebrating. pentru că îi iubesc pe ceilalți și vor să sărbătorească, să It's se not about închine how cu they ei. feel about the song. Nu trebuie să fie un simțământ legat de cântare, It's about how they feel about the ones right next to ci them. acționează în dragoste față de cei de lângă ei. So when we sing the new songs Așa că atunci când at our church, cântăm cântările noi, the older folks cei care sunt mai în vârstă who want to put earplugs in, și vor să-și pună ceva în urechi, vată, they show love ei își arată dragostea by singing, cântând, by celebrating. celebrând, Not because of how they feel about the song, nu datorită felului că așa simt ei pentru cântarea respectivă, but how they feel about the people right ci next pentru to că them. iubesc pe cei de lângă ei. Love always sacrifices
for the people right around us. Dragostea întotdeauna jertfește pentru aproapele nostru. 1 John 3:16. 1 Ioan, capitolul 3, versetul 16. This is how we know what love is. Noi am cunoscut dragostea Lui Jesus Christ laid down his life for us. prin aceea că El și-a dat viața pentru noi. And we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. Și noi, deci, trebuie să ne dăm viața pentru frați. It's pretty clear, isn't it? Din nou, un verset foarte clar. Jesus gave his life for our salvation. Iisus și-a dăruit viața pentru mântuirea noastră. We lay our lives down for each other Noi ne dăruim viața unii pentru alții because of our salvation. datorită mântuirii noastre. Amen? Amin? Here's the last thing I want to show you. Și punctul 3. Jesus gave us an 11th commandment with an explicit example for an eternal impact. Iisus ne-a dat a 11-a poruncă cu un exemplu explicit pentru un impact veșnic. Verse 35. Versetul 35. By this. Prin aceasta. What is the this? Ce înseamnă aceasta? Sacrificial love. Dragostea jertfitoare. Serving love. O dragoste care slujește. Selfless love. O dragoste neegoistă. By this. Prin aceasta. All men. Vor cunoaște toți. All of Roșov. Toți din Brașov. All of Romania. Toți din România. All of Europe. Toți din Europa. All of the world. Toți din lumea aceasta. Will know that you're my disciple. Vor ști că sunteți ucenicii mei. If you have love for one another. Dacă vă iubiți unii pe alții. Not warm, fuzzy feelings. Nu un simțământ dulce, cald în interior, But actions. ci fapte, acțiune. Right? Amin? Amen? You know why this is so important? Știți de ce e lucrul ăsta atât de important? Selfless love Dragostea altruistă is the only characteristic este singura caracteristică of God a lui Dumnezeu that Satan cannot counterfeit. pe care nu o poate imita Satana. Can't counterfeit selfless love. Nu poate să facă o copie a dragostei altruiste a lui Dumnezeu. So when people see it, Și atunci când oamenii văd, they have to belong to Jesus. ei știu, omul ăsta aparține lui Isus. There is something about them so different. Ceva în viața lor e extrem de diferit. The world cannot copy it. Și lumea nu poate copia dragostea asta. Jesus says they'll know. De aceea Iisus zice, They'll vor know. ști, toți vor ști, You belong to me. că voi îmi aparțineți. Do we show that? Oare arătăm o astfel de dragoste? Let me end with this. Dați-mi voie să închei cu o întâmplare. I heard a story a couple of weeks ago, brand new to me. Cu câteva săptămâni în urmă am auzit întâmplarea asta. A group of soldiers in World War II Un grup de soldați în al doilea război mondial had a fellow soldier who was killed in action. și-au pierdut unul din camarazii lor de război. They wanted to bury him right there themselves. Și-au vrut să-și înmormânteze prietenul. So they found a church with a graveyard right next to it. Și-au găsit o biserică și în curtea bisericii era un cimitir. There was a white picket fence around Avea the graveyard. un gard alb de jur împrejur. They went to the parish priest. S-au dus la preotul bisericii Sir, can we bury our comrade here? și l-au întrebat, domnule, ne dați voie să ne înmormântăm prietenul în cimitirul dumneavoastră? The priest asked, Și preotul a întrebat, was he Catholic? prietenul era catolic? No, sir. Și ei au spus, nu, domnule, nu era catolic. He was a Protestant. Era un protestant. The priest said, the graveyard is really, the rule is it's for members of the Catholic Church only. Și preotul a zis, regula pe care noi avem este că cimitirul e doar pentru membrii Bisericii Catolice. But Dar, if you'll bury your friend outside of the fence, dacă
vă înmormântați prietenul în afara gardului, I'll take care of the graveyard, the gravesite myself. vă promit că am să am eu grijă de mormântul lui. They said, oh, thank you, thank you, thank you. Și ei au spus, mulțumim tare mult. So they happily buried their friend outside of the sin. Au făcut groapa și și-au înmormântat prietenul în afara gardului. When the war was over, După ce s-a terminat războiul, they wanted to visit their friend's gravesite one more time. au vrut să-și viziteze prietenul încă o dată. They found the church. Au găsit biserica They went outside of the fence, și s-au dus în afara gardului looked everywhere, și s-au uitat peste tot couldn't find it. și nu puteau găsi mormântul. They went to the priest, Și s-au dus la preot said, sir, we've been looking for our friend și au spus, domnule, am Buried. căutat mormântul prietenului nostru. on the other side of the fence. Știți că am pus mormântul în afara gardului. The priest said, when you left, Și preotul a zis, știți, după ce ați plecat voi, just didn't think it was right for him to be buried outside of the fence. m-am gândit, totuși nu-i corect ca omul ăsta să fie îngropat în afara gardului. They said, you moved the grave? Și ei au întrebat, ați mutat mormântul? The priest said, no, I moved the fence. Și preotul a zis, nu, am mutat gardul. Not one of us deserves to be inside the fence Niciunul din noi nu merităm să fim în interiorul gardului, of God's family, a familiei lui Dumnezeu, God's love, a dragostei lui Dumnezeu, God's grace. a harului lui Dumnezeu. And he moved the fence for us. Dar Dumnezeu a mutat gardul He sent his son și a trimis singurul lui Fiu to die in our place, să moară în locul nostru. bore our sin, A purtat păcatele noastre asupra lui, took our penalty, a pus pedeapsa noastră asupra lui, took our shame, a luat rușinea noastră asupra lui, was buried, a fost îngropat, rose from the dead, a înviat din morți and now says, și acum spune, come to me. veniți la mine. He moved the fence of his family so that we could be included. A mutat gardul familiei lui pentru ca și noi să facem parte din familia lui. Don't we love that? Nu ne place lucrul ăsta? Jesus says this, Iisus spune lucrul acesta. sometimes you have to move the fence for other people. Uneori trebuie să muți gardul pentru alți oameni. How many people in our lives that we think of right now Câți oameni din viața noastră la care poate ne gândim chiar acum, we've kept outside of our fence? i-am ținut în afara gardului nostru. And maybe they're sitting in this very room. Și poate că stau în clădirea aceasta, sunt în clădirea aceasta. Maybe, just maybe. Sau poate și poate. Jesus is saying this, Iisus ne zice, time to move the fence. e timpul să muți gardul. Truly you're my disciple Cu adevărat, ești ucenicul meu, if you love one another. dacă vă iubiți unii pe alții. Let's pray. Haideți să plecăm capetele noastre. Poate în dimineața aceasta ești în mijlocul nostru și înțelegi că dragostea Domnului Iisus Hristos e o dragoste inclusivă și vrea să te includă și pe tine. În dimineața aceasta Domnul Iisus Hristos să spune, vino la mine, trudit și împovărat, așa cum ești, și eu îți voi da odihnă. În dimineața aceasta Domnul Iisus se spune, te-am iubit atât de mult încât m-am dus la cruce să mor în locul tău, să iau pedeapsa ta, rușinea ta, ocara ta asupra mea, ca tu să cunoști pace, bucurie, dragoste, ca tu să poți face parte din familia mea.